nu există nicio diferență între normele din domeniul siguranței alimentelor din Republica Moldova și normele de siguranță a produselor a Uniunii Europene. Legislația deja de mult a fost armonizată. Sunt aceleași criterii microbiologice, sunt aceleași analize microbiologice, aceleași analize chimice și radiologice, aceleași principii, același HACCP și la noi în Republica Moldova, același HACCP și în Uniunea Europeană, același HACCP și desigur și în țările CSI-ului. Practic nu ne deosebim deloc. Am trecut de la GOST-uri la reglementări tehnice și trecem la evaluarea riscului și la managementul calității. Acestea sunt criteriile